Părinții de pici cu Georgiana. Mamă de pici! Salut! Vorbim azi despre cum călătorești cu avionul când ai copil mic. Oricât de mult ai fi călătorit cu avionul înainte de a deveni părinte, ideea unui prim zbor cu cel mic îți dă oarece emoții. Te întrebi cum îi se va părea în avion, dacă va plânge mult, dacă îl vei putea liniști sau dacă îi va deranja pe ceilalți pasageri. Lista motivelor de îngrijorare e lungă, dar mulți părinți descoperă, la aterizare, că și-au făcut mult prea multe griji în privința copilului. Una din primele întrebări care îți vin probabil în minte e de la ce vârstă poate călători un copil cu avionul. Din punct de vedere legal, bebe trebuie să aibă cel puțin 2 săptămâni împlinite. De asemenea, trebuie să nu fie răcit sau bolnav. Cum activitatea principală a bebelușilor de câteva luni este somnul, n-ar trebui să te îngrijoreze un zbor de câteva ore cu cel mic. În plus, îl vei ține oricum în brațe pe tot parcursul zborului, deci nu are motive de supărare. Pe măsură ce crește, zborurile cu cel mic s-ar putea să devină tot mai interesante. Până la vârsta de 2 ani, tot în brațele unuia dintre părinți va sta, dar s-ar putea să se plictisească mai repede. De aceea, e bine să ai în bagaj câteva jucării sau cărticele, ideal noi, care să-i capteze atenția. Alături de câteva gustări, apă, șervețele, scutece, hâinuțe de schimb și lapte, la purtător sau la biberon. Bineînțeles că tot e posibil ca cel mic să plângă din când în când pe parcursul zborului, dar nu e ca și cum ar fi primul copil care plânge în avion. Ideal ar fi să-și petreacă mare parte din călătorie dormind, așa că programează-ți pe cât posibil zborurile în intervalele lui de somn. În rest, informează-te bine cu privire la regulamentul de zbor și la tarifele aplicate cărucioarelor, dacă ai de gând să iei unul cu tine în călătorie. Pe scurt, ideea zborului cu avionul alături de un copil mic nu trebuie să te sperie. S-ar putea chiar să fie mai distractiv cu un asemenea însoțitor de zbor. Pe data viitoare! Părinții de pici cu Georgiana. Mamă de pici!